Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de obicei mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. În tarot coincidențele nu există, așa că, dragilor, dacă ați ajuns aici, sigur, un mesaj important este și pentru voi. De asemenea, trebuie să nu uitați faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. Cum de altfel, dacă nu veți rezona deloc cu această lectură, atunci puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din harta voastră astrală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus, ascendentul în zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este situația actuală cu acest oracol magnific al ceștii de cafea. Hei, haideți să vedem despre ce este vorba. Dragilor, cu ceva timp în urmă, da, într-un trecut nu foarte îndepărtat, avem aici mireasa, ori v-ați luat un angajament, ori ați primit poate o propunere destul de pozitivă pentru voi. Cumva, sau pur și simplu, unii dintre voi ați avut așa o stare de binecuvântare, o stare spirituală destul de bună. În prezent, și este foarte interesant, în prezent avem femeia bătrână. Și acum trebuie să vă spun un lucru. Ori, sunt multe variante la această carte. Ori există vreo vecină, pentru că se specifică strict, este un personaj feminin. Ori vreo vecină, ori cineva din jurul tău care îți creează așa o stare de tristețe, de supărare posibil, da? Și care îți cam toacă nervii. Sau unii dintre voi posibil să aveți un personaj feminin mai în vârstă care nu se mai află în acest plan terenal, se află într-un plan astral și care e posibil să încerce să vă transmită un mesaj prin intermediul visului. Să încerce poate să vă avertizeze de ceva anume și să aveți așa o conexiune pur și simplu mai spirituală cu respectiva persoană. Poate să fie cineva drag vouă, cineva care a avut o anumită importanță atunci când trăia. Ce mai poate să fie? Mai poate să fie și un alt aspect. Și eu aș spune că e posibil să primiți anumite vești relaționate poate cu o moștenire, cu ceva ce are legătură cu un personaj în vârstă și care are legătură poate cu o casă, cu vreun teren, cu vreo moștenire. În următoarea perioadă, într-un viitor apropiat, avem păunul. Păunul care este de foarte bun augur, mai ales pe partea asta banilor. Am și aici trei variante. Dacă vorbim de bani, vine o perioadă destul de abundentă pentru voi, o perioadă care vă va stabiliza din punctul ăsta de vedere. Dacă vorbim de relații, vorbim de faptul că unii dintre voi veți afla vestea că veți deveni părinți, și asta poate să fie, sau pur și simplu aveți în viața voastră sau intră în viața voastră un personaj care are o mândrie excesivă, ca să zic așa, care îi place așa să se împăuneze și să uite-te ce bine sunt eu, uite-te ce bine arăt eu.
tocmai pentru că va încerca să vă impresioneze. Da? Acum variantele le adaptați în funcție de situația fiecăruia dintre voi. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Și începem cu viața profesională. Ce vine pentru dragii mei din Pești în următoarea perioadă pe plan profesional? Și avem moderația. Moderația, se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat, lucrurile au stat destul de echilibrat pe partea asta a muncii. Acum, haideți să vă spun un lucru. Deci, pe planul ăsta profesional ați avut unii dintre voi poate o muncă stabilă, o colaborare bună, poate din punctul ăsta de vedere profesional. Unii poate chiar poate au apărut anumite contracte, anumite înțelegeri, da? A fost o stare așa echilibrată din punctul ăsta de vedere profesional. Doar că acum, în acest moment, voi traversați o perioadă în care vă faceți foarte multe gânduri negre, foarte multe scenarii. La voi acolo, în căpușorul vostru, cumva, poate, neapărat, poate fără voia voastră, dar atrageți mai multă energie negativă care vă poate afecta la nivel de carieră, la nivel de muncă, de profesie, fără să vă dați seama. Optul de spade este cartea care ne vorbește de atracția universală, de acea situație în care tot gândindu-te la rău nu faci altceva decât să atragi răul către tine și din care va trebui să ieși. De ce? Pentru că e posibil să te confrunți cu o anumită situație legată de muncă care pentru tine să te facă pe tine să crezi, să-ți faci scenariile astea care e posibil să nu aibă nici cu realitatea, să nu aibă nicio legătură. E posibil și acest lucru. Și să nu facă altceva decât să scoboare vibrația și mai mult. De asemenea, îmi mai vorbește despre o situație care posibil să nu-ți mai convină la locul de muncă actual sau să fii pus în situația de a lua niște decizii, dar pe care, cum să spun, sunt lucruri care tu nu le vezi cu claritate. Și n-ar trebui să te grăbești. De ce? Pentru că avem într-un viitor apropiat avem împărăteasa. Nu știu dacă Zodia Taur îți spune ceva, dar împărăteasa îmi vorbește de lucruri benefice pentru tine. Există posibilitatea de a avansa, dar trebuie să ieși din această angoasă, din această stare negativă. Și aici, cum bine vedem, există cineva posibil în Zodia Taur sau să aibă legătură cu Zodia Taur care să încerce să te ajute tocmai să ieși din toată această nebuloasă, din toată această ceață mentală în care tu nu-ți faci decât scenarii negative. Dar lucrurile se vor îndrepta. Pe plan material, financiar, haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Pești. Dragilor, avem o regină de monede. Încă o dată se repetă zodiile de pământ: Taur, Fecioară sau Capricorn. Iar pe partea materială, eu aș spune că cu această regină de monede, ori ați avut un sprijin de la o persoană din posibil care să aibă legătură cu aceste zodii, Taur, Fecioară sau Capricorn, care a avut mereu așa un bănuț pus deoparte și poate te-a ajutat să traversezi o anumită perioadă sau să rezolvi o anumită situație. Dacă nu vorbim de o persoană și vorbim de o situație, trebuie să vă spun că banii cumva la tine au crescut progresiv. Da? Și eu zic că ai fost tentat și bine ai făcut să faci și niște mici economii. Acum, în prezent avem un nou de monede. Dragilor, se pare că unii dintre voi în acest moment aveți o realizare la nivel personal și care are legătură cu bani. Nouă de monede îmi vorbește despre acea, cum să spun eu, acel echilibru pe care îl ai din punctul ăsta de vedere material și de faptul că te vei bucura de o reușită.
de o reușită materială, dar cumva această reușită e în urma muncii tale, e în urma efortului pe care tu l-ai depus. Avem pentru următoarea perioadă, într-un viitor apropiat, avem judecata. Judecata care pe partea asta banilor îmi vorbește de contracte, posibil, de anumite documente favorabile legate poate de o anumită moștenire sau poate pur și simplu mici lovituri așa de noroc care să te stabilizeze, dar nu neapărat sume extraordinare de bani, dar lucruri care să te stabilizeze pe partea asta a bănuților. Haideți să vedem cu dragostea cum stați, dragilor, și începem mai întâi cu cei care sunteți deja într-o pereche, într-o relație. Ați traversat o perioadă, dragilor, în care ați simțit așa că sunteți săraci din punct de vedere sentimental, emoțional. Nu știu, poate ați fost distanțați și poate v-ați văzut mai mult pe telefon, prin intermediul platformelor acestea sociale, Facebook, nu știu, TikTok sau oricare altă formă de a comunica. Dar ați traversat, să zicem, într-un trecut nu foarte îndepărtat, această perioadă un pic critică din punct de vedere sentimental, emoțional. În prezent se pare că lucrurile stă chiar, nu că bine, foarte bine, pentru că avem un 10 de cupe, care ne vorbește despre, dacă tu, de exemplu, ai avut o gândire negativă, tocmai pentru că a existat această lipsă de sentimente, ca să zic așa, se pare că nu ai de ce să-ți faci griji. Adică grijile tale cumva ți-ai dat seama că nu ai motive să te preocupi. Da? Și sau e posibil, dacă unii dintre voi aveți o mică problemă relaționată cu relația voastră, cumva familia este lângă voi, încearcă să vă sprijine. Într-un viitor apropiat avem aici împăratul. Împăratul care, nu știu, poate pentru unii dintre voi zodia Berbec să vă spună ceva, dar împăratul pe partea asta, dragostei, îmi spune că atât partea materială cât și partea intimă este mult mai puternică decât a fost până acum. Cumva toate gândurile tale pe care le-am văzut și aici, toate gândurile tale negre se vor împrăștia, se vor duce și relația cumva, chiar și într-un viitor apropiat, se va întări mai mult. De ce? Pentru că poate aveți aceleași principii vis-a-vis de relație, aceleași așteptări, același interes atât material cât și intim, și atunci lucrurile se vor regla. Pentru cei care sunteți singuri în urma poate, din păcate, a văduviei sau a unei despărțiri, a unui divorț, sau poate pur și simplu nu ați reușit voi să vă găsiți jumătatea până în acest moment. Haideți să vedem ce ne spune tarotul pentru voi. Și avem un cavaler de cupe. Dragilor, trebuie să vă spun că pentru voi, ori o altă persoană dintr-o zodie de apă, la fel ca și voi, pești, rac sau scorpion, e posibil să fie apărut în viața voastră și să vă fi dat un pic peste cap. Da, să vă fi trezit foarte tare interesul. Și unii dintre voi chiar să vă fi dat seama poate că v-ați îndrăgostit sau persoana respectivă s-a îndrăgostit de voi. Este o persoană specială, destul de benefică pentru tine. Posibil să fi primit poate o invitație. Și în prezent avem un 6 de bâte. Un 6 de bâte care îmi vorbește de cineva pe care ori tu ai avut sentimente în secret, ori respectiva persoană te-a iubit în secret. Sau e posibil ca imaginea acestei persoane să o fi visat-o la un moment dat. Să fie avut, așa să zicem, un vis premonitoriu.
Dar aici există o conexiune, aș spune, destul de spirituală. Acum, următoarea perioadă, într-un viitor nu foarte îndepărtat, avem spânzuratul, care îmi spune că cumva sunteți în situația în care sunteți un pic blocați, veți fi un pic blocați și vă spun și de ce. Pentru că prezintă interes această persoană, iar asta vă va bloca căutările. E ca și cum ai zice, imaginați-vă că mergeți pe acest drum, în această călătorie a vieții și la un moment dat, la un popas, dați de un personaj care vă intrigă, care vă stârnește interesul și curiozitatea și vă opriți. Da? Cumva opriți această călătorie. De ce? Pentru că veți vrea să vedeți poate o posibilă relație cu această persoană dintr-un unghi mai amplu. Veți vrea să, cum să spun eu, sau poate unii dintre voi veți fi dispuși chiar să suspendați anumite decizii, să faceți poate anumite sacrificii. Asta nu e de mirare la voi. Totuși, eu, și nu numai eu, această carte în general, vă sugerează, vă dă un sfat în același timp. Să aveți grijă la ce sacrificii faceți, pentru că voi, prin natura voastră, dragilor din Pești, sunteți o zodie care asimilați și care vă sacrificați până la sânge în anumite lucruri și mai ales în ceea ce privește dragostea. Așa că cartea este într-o fază pozitivă pentru că se află lângă o carte pozitivă, dar vine și cu un avertisment: aveți grijă ce sacrificați sau cât de mult sacrificați sau cât de mult renunțați la propriul vostru liber arbitru, la propria voastră voință. Da? Încercați să fiți cât mai echilibrați posibil. Lucrurile pot să iasă bine, dar se cere și un pic de pondere, da? Un pic de chibzuință. Haideți să vedem care este mesajul Universului pentru voi, dragii mei din Pești, pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și haideți să vedem ce mesaj are Universul pentru voi. Se pare că în călătoria ta posibil să ai perioade în care să te simți pierdut, confuz, singur sau nervoasă, da? Sau supărat. Aceste timpuri sunt de fapt tranziția. Sunt de tranziție, da? Nu sunt permanente. Astea vin și pleacă. Asta nu înseamnă că nu vei mai simți emoții niciodată. Ești în acest moment în tranziție către o mai puternică și mai bună versiune a ta. Lasă tot ceea ce tu nu ai nevoie, lasă în urmă, iar tu continuă să crești. Cumva, mai mult sau mai puțin, se aseamănă cu tocmai ce v-am spus acum câteva minute, și anume faptul că în momentul în care ești în această călătorie minunată care se numește viață și sunt mai ales la voi, dragilor, voi aveți cum să spune, sunteți o zodie de apă, dar sunteți foarte intuitivi și destul de inteligenți să reușiți cumva să vă păstrați echilibrul în multe situații, dar sunteți foarte profunzi. Și atunci când vă dedicați unui anumit lucru, o faceți, acceptați foarte multe lucruri negative, le absorbiți. Cum îmi place mie să spun, sunteți ca un burete care absorbiți de multe ori energia negativă a celor din jurul vostru, fără să vă pese că la un moment dat tot această energie negativă vă va răpune pe voi. După cum bine știți, peștii sunt doi pești care înoată unul în sensul opus celuilalt. Voi trebuie să fiți acei peștișori
care urcă, care se luptă, cum se luptă păstrăvii la munte, să urce în sus, nu să fiți cei care coboară în adâncul oceanului în acel întuneric. Pentru că ăsta este riscul la zodia voastră pentru mulți dintre voi. Așa că mesajul vine clar și spune, indiferent, că e posibil să ai momente în care să te simți singur, să ai momente în care să te simți pierdut, pierdută, să ai momente de confuzie în viața ta. Astea sunt perioade tranzitorii. Astea sunt perioade care vin și trec. Tu trebuie să nu te lași înconjurat și doborât de toate aceste sentimente care pe tine te afectează. Și aici este marea problemă. Cât le dai voie să te afecteze, nu absorbi tot ce e negativ. Da? Sunt tranzitorii și se pare că următoarea perioadă pentru voi, dragilor, nu va face altceva decât să vă facă mai puternici, să vă regăsiți pe voi și să vă demonstrați, de fapt, ceea ce vi se întâmplă voi nu face altceva decât să vă demonstreze vouă că de fapt puteți. Și puteți mai mult și sunteți puternici. Da? Și în felul ăsta, în momentul în care îți vei da seama, știi, dar de fapt eu pot să trec și peste situația asta, pot să trec și peste problema asta, pot să rezolv și cu tare lucru, atunci de fapt îți dai seama că tu crești. Și asta este cel mai important. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu mă bucur că v-am avut alături. Vă invit cu mare drag pe cei care poate ați rezonat sau v-a plăcut pur și simplu lectura în sine să vă abonați. Eu vă aștept cu mare drag aici pe canal. Cum de asemenea trebuie să mulțumesc tuturor celor care își aduc aportul de fiecare dată la fiecare lectură prin comentariile frumoase, prin like-urile voastre, prin distribuirile pe care voi le faceți. Le aștept în continuare de la voi. Vă mulțumesc din suflet pentru toate aceste mici gesturi și până data viitoare când ne vom reîntâlni aici pe canalul Florilor de Lotus, eu vă doresc să aveți parte de cât mai multă înțelepciune, de cât mai multă lumină în suflete și în gânduri și de multă energie pozitivă. Până la următoarea lectură, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor!